Bună, prieteni! Știu că am zis că ieri, nu, că alaltăieri ar trebui să postez, dar n-am avut timp. Alaltăieri ar trebui să postez și vreau să vă spun că n-am avut timp chiar deloc și nici ieri n-am avut timp. Chiar îmi cer mii de scuze. Scuzați-mă că n-am putut, dar totuși postez azi. Și am pregătit lucruri ca să facem o căsuță. După cum vedeți. Pentru prima dată trebuie chestiuțele acestea. Vom construi căsuța. Prima dată. Scările, așa. Căsuța asta va veni. Așa. Asta e bine. Asta trebuie să o scoatem ca să nu ne trebuie. Așa. Și o să încep. Așa. Bag. Aici. Aici. Și așa. Căsuța o voi începe. Stați un pic că va trebui să venim. Așa. Căsuța o vom face peste căsuța noastră. Normal. Așa, da, asta e ce vom avea jos. Am pregătit așa și niște materiale alte. Nu multe. Dar cam ce pot folosi la o căsuță micuță. Lemn din asta am avut prea mult. Că m-am dus în păduri și n-am prea găsit. Și de aia am dat un stec. Voi face doar podeaua și cred că nu va ajunge. Nu vine să cred. Haideți să încurcăm și o să mă mai duc eu după să caut încă câteva stecuri. Da, aici pauză, o să mă culc eu și o să mai dau și o să mai mă duc să găsesc și un stec de lemn din ăla. Băieți și fete, dacă vă uitați, fete, tocmai de să mai găsi niște lemn. Trebuie și aici. Așa. Nu, am greșit. Știu cum, gata, știu cum trebuie. 1, 3, fără aia, 2. Ceva gen. Ca pe aici. Să punem aici. Și da, am încercat să postez un episod ieri și am filmat și s-a dus totul. Pe apasăm BT și da, atunci în episodul am făcut și filma asta și filma aia și am făcut și o casă la căluț. Doar decât că nu am putut cumva să mă găsesc. S-a întâmplat așa și n-am mai putut. Deci jump-ul ăsta mă enervează la culme. Unde era? Aici. Auto-jump. Așa. Nu cu auto-jump-urile. Nu sunt cu chestii de-astea. Așa. Bam. Bam, bam, bam. Și într-o băușă. Deci, așa. Trebuie
Nu, trebuie să fac mai de cost. Să fac colțurile. Câte am făcut? Am făcut de 4, 1, 2, 3. Așa. Așa. Voi ce face? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 2, 3, 4. Deci, 1, 2, 3, 4. Trebuie și aici să mai facem încă câte colțuri. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Așa. Așa. Ca asta va necesita foarte mult lemn. Da, nu-i problemă. Avem lemn. Geamurile cred că nu o să punem. Sau o să punem doar pe față. Acum, momentan, dar scheletul. Nu fac tot. Așa. Am terminat scheletul. Acum ne apucăm cu lemnul. Nu, aici am zis că o să punem un geam. Dar aici tot trebuie. Geam. Mai punem un mic geam aici. Mic geam aici și după gata. După continuăm. Așa. Vom continua asta. Foarte frumoasă. Și cred că un stec ne ajunge. Nu, cred că nu ne ajunge. 1, 2, 3. Nu mai trebuie. Sau nu. Merge muleț. Merge. Nu, am zis că fac de unde fac. Nu de bine. Așa. Geamuri. Aici trebuia 20. Cred că trebuie să fac 20. Avem aici una. Acum va trebui să lăsați. Așa. Am terminat. Momentan. Ce va trebui? Așa.
Sper să nu considerați ăsta să fie al doilea etaj. Nu. Asta va fi al doilea etaj, asta va fi a doua casă. Eu țin obicei pe orice mapă fac minim 5 case. Nu știu ce depozitul și cu alea nu se pune. Depozitul și cu locul de spawner. Alea să nu le puneți cu centru mediu. 1, 2, 3, 4. Am luat mai bine. Nu știu ce să zic, nu-mi place. Așa. Stai, am făcut geamuri. Adică fac geamuri, dar să nu văd nimic prin ele. Ar fi cam ciudat. Trebuie să luăm lemnul, să-l ducem la lemne. Cam atât. Ducem repede în depozit. La lemne. Așa. Pun. Da. Sper că tot mai aveam lemn. Nu trebuia să mă duc să caut. Da. Decât pe... Da. Dacă întrebați, asta va fi casa noastră finală. Da. Asta va fi casa noastră care va rămâne în ea. Asta va rămâne casa noastră. O să ne mutăm în cealaltă până când o să ajungem la ultima. Celelalte 4 pe care o să le fac, acum am făcut momentan una, va fi, cum să zic așa, făcute așa, nu mă voi muta în ele. Și ne vom culca și ne vom revedea după ce ne trezim. Și cam atât cu acest episod. Dați un like și abonați-vă dacă vreți să mai pun episoade. Cam atât cu acest episod. Pa!